Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru săptămâna 22-28 iunie. Este o săptămână cu multe rezolvări, cu mici mari minuni în viața fiecăruia, însă este o săptămână în care atenția tuturor va fi îndreptată asupra relațiilor. Acolo veți vedea că pot fi și mici mari ciocniri, dar și rezolvări și, de asemenea, tot această săptămână vine cu un aspect foarte benefic și anume soarele din Rac face aspecte bune pe la nodurile lunare. Ceea ce înseamnă că este o săptămână care vine din nou cu foarte multe vindecări, mai ales vindecări care țin de trecut, de stabilitatea noastră, adică niște informații care apar și care ne ajută să ne stabilizăm mai bine. Acum, este și o săptămână în care, în general, în dragoste, veți vedea că e posibil să fim ceva mai duri, da? De genul totul sau nimic. Mare atenție săptămâna aceasta pe gelozii, pe reacții agresive, pe atașamente posesive. Uite, noi, femeile, doamnele și domnișoarele, putem fi ceva mai dure, da, săptămâna aceasta, adică putem să vrem totul aici și acum, să pocnim din degete așa ca o regină și acum să mi se dea, să mi se facă. Uite, asta poate să stârnească destul de multe reacții impulsive, da, din partea domnilor. Da, aici noi, femeile, trebuie să fim puțin atente, da. Acum, în unele cazuri, cu siguranță sunt și lucruri care merită acest aspect, da? Cu siguranță sunt și lucruri care sunt foarte bine susținute, da? Însă este și o săptămână în care fiecare o să-și dea cu părerea, fiecare o să spună că deține adevărul, doar că, uite, spre final de săptămână este un fel de închidere karmică acolo din profunzime, dar e despre a tăia răul din rădăcină și tot finalul săptămânii vine cu intrarea lui Marte în semnul Gemenilor. Da? Am făcut o filmare în care tot avertizam pe toată lumea că trebuie să fim atenți în luna iunie și în special iulie pe tot ceea ce ține de comunicare. E posibil să fim și noi mai ascuțiți la limbă, fără să stăm să gândim prea mult și de aici să iasă tot felul de situații complicate. De asemenea, Marte acolo în Gemeni, să știți că ne va ajuta pe unii dintre noi să avem curajul să spunem ceva ce altădată nu am fi făcut. Dar, chiar și așa, cred că este o săptămână care oferă mai mult curaj, mai multă viziune și, repet, poate să fie și o săptămână așa cu mici mari răbufniri din partea fiecăruia. Avem de 2 ori nebunul săptămâna aceasta, da, ca și energie. Odată luni avem nebunul și odată miercuri, deci deja e foarte mult. După aia se mai potolesc apele, dar începutul de săptămână poate să fie așa mai tensionat. Aveți deja pentru fiecare zodie în parte în aplicația mea, da? Aveți pentru fiecare zi ce se întâmplă pentru fiecare zodie, aveți și surpriza, aveți și niște cărți oracol, dar până atunci facem așa previziunile generale, vedem cam ce ar putea să se întâmple așa pentru fiecare zodie, dar până atunci hai să vedem și un mesaj oracol pentru săptămâna aceasta. Harpa. Da, deci este o săptămână cu multă sensibilitate, cu multă creativitate. Uite, avem fericire, iar apoi avem anunț. Deci este o săptămână în care se fac anunțuri importante. Este o săptămână în care suntem foarte intuitivi și o săptămână în care e posibil ca această creativitate să crească extraordinar de mult. Bun, la baza pachetului avem păunul, dar trebuie să fim atenți la mândrie, da? Exact ce spuneam, adică e o săptămână în care trebuie să vedem și noi cumva niște limite, nu că mi se cuvine, că eu merit, că da, merităm, eu nu zic nu, dar poate, știu eu, este o săptămână în care trebuie să fim puțin atenți pe partea aceasta, da? Că și strălucirea asta e bună, dar trebuie să înțelegem că fiecare om trebuie să strălucească în felul său. Bun, cam atât în mare parte. Vreau să vedem ce se întâmplă pentru fiecare zodie, așa că te invit pe aplicația mea să vezi ce se întâmplă pentru zodia ta săptămâna aceasta. Ai acces gratuit. Dacă n-ai actualizat-o, o ai deja și n-ai actualizat-o, te invit să o actualizezi. Mergi în Google Play sau în App Store și apasă actualizare. Cei care nu știți să o instalați, aveți aici în primul comentariu, e în funcție de telefonul pe care îl aveți. Am scris acolo mărci de telefoane, nu fac reclamă ca să ne înțelegem, dar e mult mai ușor de înțeles pentru toată lumea, că poate nu toată lumea știe ce înseamnă sistem Android, sistem de operare Android. Așa că aveți în primul comentariu, dacă vă găsiți telefonul prin lista aia, pe linkul ăla apăsați. Da? Sunt 2 categorii. Apăsați, vă duce direct în magazinul de aplicații, nu trebuie să plătiți nimic, da?
apăsați instalează, deschideți, vă faceți cont sau fără cont, puteți să intrați și fără cont, că nu e neapărat, și vedeți acolo câte videoclipuri vreți voi și pe lângă asta aveți și citiri, vă puteți face citiri de tarot și din clipă în clipă săptămâna aceasta și într-o următoarea perioadă, mă rog, nu vreau să mai zic dinainte că nu sunt lucruri care țin de noi, urmează să aveți în aplicație, dar o să dau notificări, da, în aplicație, că primiți și notificări cu mesaje despre iubire de sine, afirmații pozitive, zilnice, gratuit. O să anunț acolo pentru că în aplicație veți avea și funcția să dați like, să comentați, să ne dați feedback, da, să ne spuneți ce vă place, ce nu vă place, ce vreți să îmbunătățim și tot acolo în aplicație o să aveți acces și cumva pe capitole, adică ați intrat pe videoclipul mare și o să apăsați pe un buton și spuneți vreau la Zodia Berbec, vreau la Zodia Fecioară, da? Dar durează, e în lucru, nu depind toate etapele de noi, da? Mai durează, o să anunț, dar dacă ai deja actualizat aplicația sau dacă deja o ai instalată, oricum vei primi notificare și vei ști. Da? Vă iubesc, vă îmbrățișez, vă mulțumesc că îmi sunteți alături în continuare și nu uitați că dacă vreți să mă susțineți și dacă vreți în continuare ca acest proiect să continue cu previziunile, instalați aplicația și vedeți gratuit câte videoclipuri poftește inimioara voastră, cu reclame mult mai puține față de ce era pe YouTube. Da? O să vedeți o reclamă la începutul videoclipului și apoi gata. Da? Tot videoclipul 30-40 de minute, o oră cât ține, nu vă mai apare nimic. Da? Vedeți în liniște și pace. Gata, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o săptămână cât mai frumoasă și nu uitați că uneori poate e bine să fim puțin mai prudenți pe tot ceea ce ține de orgolii și uneori, da, nu-i despre a pleca capul, ci este despre a înțelege că fiecare om le are pe ale sale și bune și mai puțin bune, dar eu cred că este o săptămână așa de foc și o săptămână în care vom avea foarte multe decizii de luat, poate chiar și din punct de vedere karmic, dar, repet, eu cred că e o săptămână cu foarte multe rezolvări. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc o săptămână cât mai frumoasă și nu uitați, intrați pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră. Și cei care ați înțeles cum anume se instalează aplicația și unde anume se găsește, cu toate că mereu aveți atașat în primul comentariu al filmării, în afară de TikTok, acolo nu mă lasă să pun linkuri, sau pe Instagram, dar găsiți în descriere. Vă rog frumos, cei care ați înțeles, vă rog frumos, ajutați și pe cei care nu înțeleg cum anume să instaleze, ce se întâmplă, pentru că nu toată lumea se pricepe atât de bine pe partea asta de tehnologie. Gata, vă iubesc, vă îmbrățișez, ne vedem pe aplicație.